Adică eu nu accept ideea asta, vai, dar ce mult îmi place, dar ce așa, dar a doua zi îl abandonez sau după aia nu. Eu am fost absolut uluită de comportamentul pe care l-am văzut la unele persoane, că asta cu oameni e greu să o numesc, care și-au luat animăluțe de companie ca să ia, să știți cum era în perioada aceea, să poată să... Pandemie, da, exact, de pandemie. Să, cu câinele puteai și după să aia le-au abandonat. Cum să faci așa ceva? E un fenomen internațional acesta, dar nu, și dar și ce? Nici eu nu-l înțeleg. Nu, nu, nu înțeleg. Asta, sigur că asta e peste că tot în lume. Sunt convins. Fapt, păi așa și este. Dar chiar nu pot să înțeleg așa ceva. Adică cum să nu ai tu atâta suflet? Mă rog, ce să zic. Probabil că la fel de tare se abandonează de fapt unii pe alții. Eu cred că nu cred că au un comportament diferit în relațiile umane decât îl au în relațiile cu animăluțele. Eu cred că cine poate să facă un astfel de gest este la fel de egoist, egocentric, narcisist, ce știu eu în ce categorie intră, și în relațiile dintre ei.